este o zi absolut superbă pentru o excursie, În nu? sfârșit soare! Suntem echipați și unde mergem, Andrei? Suntem în Parcul Național Vatnajökull și o să descoperim astăzi cel mai mare ghețar din Europa. Și din Islanda, bineînțeles. Când vă uitați pe harta Islandei, o să vedeți așa în sudul hărții o bucată foarte, foarte mare albă. Poate Da. te gândești ce e acolo. Ei bine, Este ghețar. acest ghețar, Parc Național. Da, care este undeva la 8% din toată Islanda. Wow! Wow! De-abia aștept excursia de astăzi. Facem cu Ice Explorers, da? Și este o excursie care durează 5-6 ore. Sunt mai multe excursii pe care le puteți face aici. Cele scurte de 3 ore este un drum cu mașina de 40 de minute. Se explorează grota principală, Ice Cave-ul principal și se pleacă înapoi. Noi am ales excursia mai lungă. Mai lungă, da, sunt două excursii. Una de 2-3 ore și cea lungă de 5-6 ore. Da, am făcut 40 de minute până la punctul acesta și acum mergem Cât spre costă ghețar. această excursie? Ai, ce scumpă, ca totul în Islanda. Asta este în jur de 180, 200, 210 în funcție de cu cine o faceți, ce zile, dacă fac ei vreo reducere. Noi am luat-o prin Get Your Guide. Așa că... Să vedem cum va fi. Suntem super entuziasmați. Am auzit și Ghizi că spunea că, bă, azi e una dintre cele mai frumoase zile. Cele mai frumoase pentru zile că ieri și din alaltă această lună. a plouat, s-a inundat chiar acel cave principal. Și dimineața primisese mail că... Da, poate, de fapt au greșit ei, ne-au trimis greșit poate că mail. vreți să vă răzgândiți, e ok, facem refund. Dar nu. Hai să explorăm, de-abia aștept. Până în secolul XIV, aici a fost o foarte mare pădure, pentru că de aici provine și numele acestui ghețar. Și poate vă întrebați de ce are atât de multe straturi negre, pentru că mulți așteaptă să fie totul albastru, ca pe Instagram, ca pe internet, însă fiecare strat reprezintă cenușă vulcanică care s-a pus acolo ca urmare a erupțiilor vulcanice. Am înțeles că sunt peste 10 vulcani activi sub întreaga calotă glaciară de aici. Și vă că am rămas ultimii, Andra, hai mai repede! Am mare viteză grupul nostru. Wow! Suntem într-o peșteră sub gheață. Wow. Este inundată și nu se poate, este inundată peștera și nu se poate vedea prea mult. Cred că e debitul din cauza ploilor. S-a plouat foarte mult, dar totuși, wow! Wow! Nu se vede. Eu cred că zilele trecute a fost apă absolut peste tot, pentru că este tot ud și aici e urmă de noroi, de pământ, de risip. Exact. Am schimbat ghearele. Și aici ne explică instructorul exact cum să mergem. Nu este cel mai ușor lucru să mergi cu aceste gheare, dar uitați unde am ajuns. Wow! Wow, deci totul experiența merită 100%. Mai ales pentru prima dată. Wow! Păreri până acum? Feedback, opinii? Super. Super fain. 10 din 10. Aha, uite unde e ghidul. Nu s-a desprins, mă văd. Ah, coborât pe acolo, wow! Deci am coborât un canion de gheață pe care îl avem aici în față. Wider than normal because most people on the way down actually forget about it. Wow! Unde băgăm mâna? Wow!
Incredibil. Ce urmează să facem? Suntem într-o peșteră de gheață și nu este cea principală, cea care era inundată. Doar excursia asta mai lungă te aduce aici. Mi se pare absolut superb, genial. Andrei, inserează aici cadre cu drona, cu GoPro, deci absolut superb și uitați ce drumeție urmează noi să facem. Suntem doar grupul nostru aici, suntem doar 15 oameni. Mi se pare absolut superb, da, experiența asta merită cu siguranță și de-abia aștept să mă premiez diseară. Vreau un desert, Suțu. Ok, rezolvăm. Rezolvăm, da, super, deci genial. Și tu vreau să mă premiezi pe mine pentru că eu te-am adus aici, eu am ales excursia asta. Păi asta fac zilnic. Da, super, nu merită și deci ghidul nostru este foarte fain, ai povestit o grămadă de informații utile. Mister. Este din Spania chiar și chiar, nu știu, mi-au plăcut și informațiile explicate și cum este organizat și faptul că eu am fost nici foarte, foarte solicitant pentru că atunci când auzi o excursie de 6 ore prin Ghețar, se pare, oh my god, trebuie să fii în condiții fizică foarte bună, dar a fost o drumeție lejeră de poate vreo 1 kilometru, 1 kilometru jumate, 2 kilometri până aici. Aici am mai avut un pic de efort fizic, dar safety first, adică chiar a căzut acum am bătut de la GoPro. Dar safety first, adică chiar ne simțim că suntem în siguranță și hai să coborăm. De-abia aștept. Suntem aproape. Incredibil. Vreau să vă zic că, din păcate, dacă veniți, chiar și în 2-3 săptămâni, această peșteră nu o să mai fie aici. Dar o să fie altele, la fel de frumoase, așa că vă recomandăm cu mare drag să veniți în Islanda și dacă ajungeți iarna să faceți excursia asta. 7 ore mai târziu. Suntem foarte obosiți. Wow, deci excursia asta pe 5 ore jumate, 6, dar au trecut 7 ore de când am început. Andra visează să mai meargă la plaja unde s-a filmat Batman, să vadă satul vikingilor. Pentru că avem acolo bilete, după cum v-am povestit dimineață, am campat acolo și ne-am oferit și bilete. Frumos gest, dar cred că o să păstrăm biletul pentru tura viitoare. Mergem să... Poate veni și vara. M-a speriat azi ghidul când ne-a zis că vara deja nu mai găsești campervan-uri. Nu mai găsești nimic. Eram Suntem genul, foarte what? obosiți. Deci, excursia asta a fost superbă, dar este obositor nu doar din punct de vedere fizic, Ci și emoțional. ci și, da, pentru că, wow, te uimești, faci poze, după aia vrei să mergi, vrei să faci poze, vrei să te duci acolo, vrei să vezi acolo, vrei să te cați, vrei să... și să ieși informații, adică cumva îți dorești să Ai un întreg, să ai un tot. Da. Dar ca și fizic nu trebuie să aveți o condiție fizică extraordinară pentru a face excursia asta. Nu suntem sportivi deloc, aș putea să zic. Nu eram foarte pregătiți. Ei, suntem cât de cât. Suntem. Mai alerg, Nu eram... mai fac sport. Bine, Andra nu prea e prietenă cu sportul, dar... Hai, lasă prăjeala, domnul meu, n-ai alergat de una de zile. Vedeți cum își spală rufele în public, nu doar în casă? S-a măritat și acum spală rufele Deci în ne public. încerci să minți. Oricum, suntem terminați și Așa, avem de condus vreo 3 ore. Nu avem condiție fizică și a fost ok, ne-am descurcat. Cu 10 ne-am descurcat. A fost perfect. A fost super. Am făcut niște poze și niște cadre absolut incredibil, super. O să vedeți. Abia aștept să văd ce am filmat și cu drona. O să vedeți și pe Insta. Da. Ar trebui să vă luați, dacă o să faceți această excursie, să vă luați în calcul o zi deja e pierdută aici. Nu mai sunteți bun de nimic. Ar trebui să campați Nu-i fie pierdută, aici, pierdută noi. să campați fie Dar- aproape de Blue Lagoon, nu? Fie aproape de Blue Lagoon? Ce Blue Lagoon? Scuze. De Fie, Ghețar. fie aproape de Diamond Visez la Beach. un spat, asta ți-ar plăcea acum zi, Mhm. la Blue Lagoon. Da, da, da. O să mergem Bun. și la altul, poate. Am fost la Blue Lagoon. Am zis că poate mergem și la altul. O să mergem, da, cu siguranță. Da, Bun, deci o hai. zi se duce aici. Ne revedem la masă, sper eu, că am zis că merită o prăjitură. Cu siguranță, cum să nu. Mulțumesc că m-ai adus aici. Și bună seara, am ajuns la Coffee Hornet, sper că am pronunțat bine. E un restaurant, de fapt nu e restaurant, este un pub. Ne-a recomandat ghidul nostru și a zis că dacă ajungeți aici, să mergeți să vă luați burger de Cu carne de ren. ren. Wow, o să mâncăm pentru prima dată. Am mâncat cu în burger. Sicilia, am mâncat Cangur. cangur, în seara asta o să mâncăm ren.
Da, și am mai luat Să un vă fish and arăt, chips. Ne-a fost recomandat și ne place foarte mult fish and chips. Și până acum, aici nu fac clasic cum se face în UK, se face cu tot felul de condimente, nu știu, are un gust Mi-a plăcut diferit, mult. foarte bun. Și un brownie, pentru că am zis că merită prăjiturică. Să vă arăt și meniurile, nu prețurile. Și prețurile și meniu. Cam așa arată. Am văzut lobster tempura, am văzut lobster soup, am văzut o grămadă de chestii supă bazate cu pe homar. homar. Data viitoare încercăm supă cu homar când mai apucăm. Andra o să guste pentru a doua oară aici. Fish and chips. Mamă, cum Îmi arată. plac foarte mult sosurile astea, au niște sosuri foarte interesante. Așa le frigem, ia să vedem. Ce asta, sos de muștar? Este sos bernez sau sos tartar. Nu bernez, cred că n-are Hai castravă. că bun e sosul. Dar îmi place foarte mult crusta asta, este fix ca aia. Foarte, foarte interesant, dau tot felul de condimente, parcă are delicat. Și acum și o să mă bag în acest preparat. De fapt facem 50-50, nu? Normal. Nu, doar ce să gust. Filmez din zona... Ce bune și crusta. Gata, vă lăsăm. Poftă mare. Andrei gustă în premieră Uitați cum arată. burger de ren. Hai să vedem. Hai să vedem. Sunt curioasă acum spui care gust de barbecue, de carne la grătar, de porc. Are gust de pizza sau nu? Are ce gust? Nu pot să-mi dau seama din cauza sosurilor. Deci Andrei nu simți gustul? Bă, dar e Eu bun. mănânc cartofi între timp pentru că mi-e foarte E foame. super diferit. Așa te regust. Apoi, abită. Nu are nici avită, Abonat. nici apoi. Abonat mai mult. Da? N-am murdărit. Foarte bun. Și fish and chips sunt foarte bune. Ce mai arată? Mai deci, mi-este atât de foame încât n-am răbdare să mai filmez, nu mai pot. Gata, băla.